Vrei să înveți cum să trasezi o dungă perfectă cu tușul de ochi? Folosește o bucată de scotch. Dacă vrei o epilare gratuită și dureroasă. De la urme cu o ață la linguri dubioase. Ups! Mai bine încearcă să tai o pensulă pentru fard de pleoape pe laterale. Înmoaie-o direct într-un borcanel cu tuș. Trage-o peste întreaga pleoapă dintr-o singură mișcare rapidă și continuă. Ai învățat cum să faci un machiaj cat eye perfect! Miau! În regulă, Vicky, am înțeles. Știi să flirtezi. Acum du-te și testează-ți priceperea pe cineva special. În sfârșit, o noapte liberă în care nu am nimic de făcut. Cine o fi la ușă? Aoleu, am uitat complet că aveam întâlnire! Vai de mine, am părul încă ud! Hai, frate, stai cumva! Of, mi s-a terminat sucul! Ia stai așa, am o idee grozavă! Mulțumesc! Paharul ăsta o să mă scoată din decaz! Ai părul ud? Încearcă acest truc! Pune un pahar de hârtie pe cap, apoi ia șuviță de păr și răsucește-le pe rând în jurul paharului, ca în imagine! Nu uita de agrafe! Prinde-ți părul ca să stea fix! Continuă! În sfârșit, ți-ai prins tot părul! Nu uita să prinzi cu o agrafă și ultima șuviță! La final, usucă-ți părul cu un uscător! S-a uscat tot? Gata! E timpul să scoți paharul! Uite cum a obținut Amy buclele perfecte! Wow! De când s-a transformat Amy într-un model? Ești oficial gata de întâlnire! Wow! Cum ți-ai făcut părul să arate așa? Ei, am apelat la un mic truc, nimic complicat! Wow, Amy, arăți uimitor! Da, știu! Mergem la cină? Hei, Lana! Lana? Ce păr frumos ai! Rozul e clar culoarea ta! Da, ai un păr demn de o rocăriță! Bravo, Lana! Wow, oare de ce nu răsc brusc părul ăsta șatej și plictisitor? Căh! Te rezolv eu! Încearcă acest truc extrem de ușor! Dă cu spray colorat de păr peste o perie și BUM! Pregătește-te de o explozie intensă de culoare! Ești gata, Lily? Ia uite-te aici! Wow, ți se albăstrește părul pe loc! Bun venit în clubul fetelor cu păr fabulos, Lily! Se pare că iar facem poze la școală! Hai, cu cât așteptăm mai mult, cu atât o să avem mai multe emoții! Sofia, tu urmezi! Aoleu, n-ai dormit deloc azi noapte, Lily? Nu știu cum o să stau trează pentru asta! Arăt ok pentru poză, da? Încă nu te-ai uitat azi într-o oglindă, Lily? Oh, nu! Pungile alea de sub ochi sunt groaznice! Am anticearcă, dar nu știu dacă e nuanța potrivită pentru tine. Dar rujul ăsta ar trebui să meargă! Chestia asta o să te salveze, crede-mă! Ce? Ruj pentru cearcăne? Aș încerca orice acum! Dacă ai cearcăne, rujul roșu poate fi folosit ca să anuleze culoarea. Tamponează-l ușor, așa! Apoi folosește o pensulă ca să estompezi lucrurile. Da, fix așa! În curând, culorile o să se anuleze una pe alta. Dar ca să combați culoarea rămasă, pune niște anticearcăni peste.
Odată ce l-ai aplicat, amestecă-l cu pensula. Arăți bine! Hei, ți-au dispărut cercănele, Lily? Ce truc grozav! Hei, se pare că sunt pregătiți pentru tine! Vicky ți-a salvat pielea azi, Lily, dar la anul încearcă și tu să dormi înainte de ziua cea mare! Haide, Tasha, e timpul să ieși! Părul tău e fantastic azi și stă bine! Hei, ia uite ce are ea! Nu se poate! Păpușa ta e frumoasă! Îmi place la nebunie părul ei! Cum o cheamă? Oh, toată lumea e îndrăgostită de păpușa ei acolo! Darla, cred că trebuie să facem ceva cu părul tău! Stai! Știu ce putem face! Bun, nu pot să-mi schimb păpușa, dar pot să mă transform eu! O să încep cu lentilele astea de contact verzi și acum trec la machiaj! O să folosesc creionul ăsta alb de pleoape, o să-l tamponez și apoi o să folosesc o pensulă ca să-l uniformizez! Urmează rozul ăsta intens, o să-l folosesc în exteriorul pleoapelor! Și acum vine sclipiciul! Cel mai tare! Doar un pic pe zona albă! Trebuie să-mi fac cu tușul meu niște ochi de pisică! Să nu uităm și de partea de jos! Acum mai punem iar niște roz și, desigur, mai mulți sclipici! Așa! Ochii sunt ok, așa că e timpul pentru burețel! Bun, gata cu burețelul! O să-mi aplic un strop de blush cu pensula și apoi o să trec la sprâncene! Le-am dat o formă, așa că acum trebuie să le mai adaug un pic de culoare! E timpul pentru buze! Ultimul pas, genele false! Credeai că am terminat? Nu, te-am păcălit! Două liniuțe albe pe buzele mele o să le scoată în evidență! Și acum, evident, am nevoie de păr! Părul e aranjat! Mai trebuie niște machiaj! O să-mi colorez linia părului cu maroul ăsta! Și acum mai fac niște linii albe! Da, sunt gata! Și mi se pare că arăt spectaculos! E atât de drăguță și... Vai de mine! Exact! M-am întors în clasă! Oh, wow, wow, wow! Uite-o! Arăți ca păpușa ei, dar mai bine! Scuze, Tasha, ne vedem mai târziu! Uitați cum îmi fac dansul de păpușă! Ne vedem după ora de mate, Annie! Bună, Annie! E ok dacă stau aici? Oh, nu, ochelarii mei! Nu văd fără ei! Unde sunt? Trebuie să fie pe aici, pe undeva! Nu! Ochelarii mei! I-am auzit rosnind! Oh, nu! Lentilele sunt sparte! Ce mă fac acum? Bieții mei ochelari! Aoleu! De ce plângi? Ah, da! Înțeleg! E cam nașpa! Eh, uneori se mai întâmplă nasoale! Da, dar parcă nasoalele mereu mi se întâmplă mie! Hei! Cred că am o idee! Kate, o să-ți rezolv problema! Mai întâi, avem nevoie de niște tacâmuri de plastic și, desigur, de un uscător dat pe cald. Folosește uscătorul ca să încălzești cuțitul de plastic. Pentru că e încins, cuțitul se îndoaie. Uite, îl pot îndoi aici și nu se rupe. Și după ce se răcește cuțitul, își menține forma. Acum avem nevoie de un pistol de lipit. Nu uita să faci asta și a doua oară. Acum doar lipim vârfurile. Uite așa. După ce se usucă lipiciul, o să fie o singură piesă. Uite, am făcut niște ochelari din cuțite de plastic! De fapt, părerea mea e că ăștia chiar sunt super drăguți! Poftim, Kate? Eh, nu sunt de vedere, dar ce te costă să-i probezi? Wow, nu știu de ce, dar mă simt mai bine cu ăștia! Știi ce? Sunt prea drăguți pentru tine! Ascultă, Kate, e timpul să ne punem pe treabă! Mai întâi scăpăm de ținuta asta! Mai bine! Rozul e clar culoarea ta! Wow, Annie! E uimitor! Mă simt altă persoană! E timpul să facem asta! Mereu am vrut să fac dansul ăsta cu fetele populare! Wow, Kate! Știi toate mișcările și sincronizarea! Pentru că am exersat acasă în fața oglinzii! Și poziția de final! Am reușit, Annie! Ah, scuze! M-a luat puțin valul! Ciudat-o! Eh, măcar am primit ochelarii ăștia mișto!